Bună ziua, bine v-am găsit. Astăzi suntem pe data de 10 septembrie și verificând mai multe leze am observat o problemă la o colonie. Totodată voi verifica și starea puietului și totodată vom vedea starea puietului. El a fost strâns pe 7 rane. Ceea ce am observat eu este că multă albina a trecut dincoace de diafragmă, unde am lăsat niște rame. Acum o să verific aceste rame lăsate și le voi scutura. Albina s-a împrăștiat pe ramele respective. În mod normal nu trebuie lăsate rame după diafragmă, dar până e căldură încă se poate face acest lucru. Iată ce de albine stă aici după diafragmă și acest lucru mi-a atras atenția un pic. Foarte mult albine după diafragmă. Să văd care este motivul. E posibil ca colonia să fi crescut. Iată, ia vedeți aici ce de albine este după diafragmă. E posibil ca colonia să fi crescut timp de 2 săptămâni, în perioada în care nu i-am mai verificat. Iată. Pe ce de albinuță aici după diafragmă, deci chiar e curios de ce găsesc în cuib acum, dacă aici după diafragmă e atât albină. Deci cam o ramă bună de albină, chiar două, s-a mutat după diafragmă. Și acum să vedem ce e în cuib. De s-ar putea să nu aibă destul loc în cuib. S-ar putea. Deci avem albine și pe diafragma aceasta. Totodată verific și starea puietului. Iată cum stă albina aici. Da, e puiete destul încă. Zilele acestea tot a apărut acea discuție cu că părăsește albina puietul căpăcit, e plin de varoa. S-ar putea, adică nu că s-ar putea, este adevărat acest lucru. Dacă albina nu stă pe puiet, înseamnă că acolo e plin de varoa. Urmăresc să văd dacă mai sunt ouă. Aici nu mai e nici puiet larvar. Iată cum stă albina, foarte bine am înghesuit-o eu atunci, foarte bine. Mai avem puiet larvar încă. Încă mai este puiet larvar, deci asta înseamnă că o să mai dureze încă puietul până la
cel târziu încă o lună. Sunt și ouă. Iată ce frumos sta albina părea mea. E și mătcuța aici. Nu mai este foarte mare, dar își continuă încă ponta. Deci ai eclozat albină și a mai trecut dincolo de diafragmă, s-a umplut bine stupul cu albină. Așa, două straturi de albină stă pe o ramă. Bine, nu e foarte mult puiet, păstură mai este destulă pentru a-și forma corpul gras, albina, puietul care eclozează. Avem, așa să zicem, pe trei rame puiet. Miere suficientă. Deci ea este pregătită pentru iernat, da? Acum urmează un tratament chimic. Anul acesta n-am folosit tratamente chimice, doar ecologice, să spunem așa. Albina arată foarte bine. Este suficientă. Deci putem să lăsăm așa cum am zis până pe 10 octombrie, când se va mai răci timp. Încă nu știm exact ce timp o să fie. Și datorită că aici, la această colonie, stă albina după diafragmă, o să mai las o ramă. Îi las această ramă după diafragmă, fiindcă probabil va veni în cuib. Depinde câtă hrană va avea. Și celelalte rame le voi scutura acolo. Ca să nu mai stea așa mult albine după diafragmă. Aceste rame se pot da la centrifugă, le voi da. Unele vor fi topite. Pot consuma mierea foarte liniștit, fiindcă... Dar mă gândesc să-i las și această ramă. Eu las aici. Putem consuma liniștit miere, fiindcă am folosit tratament ecologic tot anul. Înainte de a pune benzile cu tratament chimic, deja îndepărtăm aceste rame. Mai are un strop de miere acolo. Iată și această ramă poate fi dată și scoasă mierea. Iată, s-a și rupt. Deci aceste rame vin date la centrifugă și îndepărtate. Bun, deci nu prea avem ce să le facem la albinuțe. Acum am văzut că se pot lăsa liniștit încă 2 săptămâni. Mai aruncăm o privire după 2 săptămâni, dar s-a cam terminat. Mai e puiet larvar. Așteptăm să se termine puietul pentru a face tratamentele. Împachetăm la loc. Nu e nevoie să deschidem pe toți. Deschizi câte unul și vezi exact care e situația. Cam atât. Stăm bine cu albina, e destulă.
Eu zic că nu prea e varoa, dar vom vedea la tratamentul chimic cât varoa a mai rămas. Bun, cam atâta. Ne întâlnim peste două săptămâni din nou. Până atunci le lăsăm în pace. Peste două săptămâni iară verificăm puietul și vom vedea atunci. Trebuie menționat că tratamentele ecologice care le-am făcut sunt pe bază de acid oxalic cu glicerină și uleiuri esențiale. Față de anul trecut, concentrația de uleiuri esențiale a fost mai mare și am adăugat și ceaiul de pelin în în siropul de care a rezultat după mixură. Și acel oxalic, vom vedea care au fost beneficiile. Până acum arată bine, varoa nu este din ce am făcut eu testul acela cu zahăr, dar aștept să fie între 5 și 50 de varoa, ceea ce e bine. Ceea ce ar fi extraordinar, ca să scap doar cu un tratament chimic pe an, ar fi foarte fain. Bun, până data viitoare, numai bine!